N-aș putea spune că a fost o idee în cazul de față, o idee pe care o am de azi de ieri. Ideea am avut-o înainte de a fi la Academia Națională de Artă. Am intrat după evenimentele din 89. Ideea aceasta de carte unicat o aveam de foarte mult timp. Într-o perioadă în care n-aveai voie să tipărești, erai urmărit cu litere, de altfel și încercasem să fac o carte în care, neavând voie să culeg litera, am încercat să o fac fotografic, dar la un moment dat s-a auzit că fac acest lucru și am fost interpelat ca să o opresc. Era vorba de o carte a Angelei Marinescu numită Parcul. Cartea aceasta bibliofilă, eu consider că va fi viitorul cărților de tipărit de poezie. Adică bibliofilia care se leagă foarte bine de arta poetică. Întrucât nu mai cred în tirajele mari și nu mai cred în poeți atât de cunoscuți care vor fi cumpărați în tiraje de 200.000 de exemplare. Și atunci această formațiune a mea s-a legat foarte bine cu dorința ca să renască facultatea de grafică din România. De altfel și ea, una dintre facultățile distruse. Pentru că germanii, cehii, polonezii, ungurii, bulgarii, chiar și rușii au institut de carte, pe când la noi nu mai era nimic. De altfel, s-a confundat foarte mult graficianul cu un fel de tehnodidactor. De altfel și nomenclatorul de funcționare al artistului grafician era un desenator tehnic, adică un desenator artistic care era asimilat unui desenator tehnic. Încercările au fost din anul precedent, pentru că nu știam dacă echipa cât de cât poate să facă față. Fiind niște studenți mari, de altfel dintre ei unii au și copii, vârsta era destul de înaintată, 35 de ani, nu ne despărțeau prea mult, deci am avut anumite nesiguranțe. Dar bucuria a fost că în întâmpinare a apărut Fundația Criterion. Și nu numai în întâmpinare, a înțeles foarte mult acest lucru și ne-a ajutat. Culmea e că parcă a fost un complex de împrejurări care cu mici opintel, cu mici încurcături, dar de timp, de necorelare a unor timpi, în principiu totul a dat Dumnezeu să meargă la fix. Adică a apărut hârtia de mână pe care a făcut-o Zeul Laios, a apărut după toate încurcăturile de subvenționare, până la urmă domnul Ghiula a obținut posibilitatea să tipărim această carte, sau aceste cărți, poate și până la neîncrederea care, vă dați seama, părea un fel de pionerat și nici măcar pionerat, poate nu se înțelegea rostul acestui lucru. Eu cred că de acum încolo această carte de poezie va deveni o modă. Pentru că, așa cum vorbeam cu domnul Ghiula, domnul Ion Barbu a tipărit numai 300 de cărți la după merci. Deci, clar că poezia, dacă va fi secundată, sau invers, gravura va fi secundată de poezie, deci va exista un dublu mediu, cartea respectivă va câștiga. Munca cărții este o treabă deosebit de fascinantă. Și fascinantă până la o dăruire totală. Eu cred foarte mult în grafică și asta am vrut să insuflu acestui colectiv, care, așa cum am spus, a avut anumite potigneli ca orice colectiv. Cartea înseamnă o mare iubire, o mare dăruire. Cred mult în grafică și graficieni pentru că fac o legătură, un dialog cu artele. Deci au o răspundere deosebit de mare. Cu această problemă aș vrea să revin la posibilitatea pe care noi am avut-o să ne gândim cum am putea să finalizăm. Iar posibilitatea a fost destul de simplă, nu simplă ea,
ci ne-am rezumat la lucruri foarte în măsura posibilităților noastre. De aceea am ales gravura în adâncă, deci gravura aquaforte, aquatinta, care depindea ca ilustrație numai și numai de noi. Deci cărțile acestea sunt rezultatul a cunoașterii posibilităților personale a fiecărui student, a relațiilor pe care le-am avut, ale editurii, că și editura s-a adaptat și ea în funcție de posibilitățile pe care le-a avut. Deci nu cu o mare punere în scenă a unor forțe deosebite de tipărire, ci forțe minime, forțe cât se poate de simple. Probabil că nimeni nu e mulțumit de modul cum este ilustrat Eminescu până acum. Și nu o să fie probabil nici de mine toată lumea mulțumită, sau nimeni nu e mulțumit. Și a fost o problemă în plus, să spun. Dumneavoastră ați avut de ilustrat un alt artist plastic. Cum vi s-a părut întâlnirea cu Michelangelo? Foarte pasionantă, dar foarte grea. Mai ales că până acum, din câte știu eu, nu s-au mai ilustrat. Toate cărțile pe sonetele sale au fost ilustrate cu desenele. Dar eu am avut curajul și am riscat să le ilustrez cum am gândit eu. Mi s-a părut că este foarte modern în poezia sa. Adică are ceva din trăirea pe care o avem noi acum. Am ales Shakespeare, considerând că mi-e cel mai apropiat și pot să-l și ilustrez. Câte ilustrații ați Sunt făcut? 10 ilustrații. Să le privim. Ilustrația consider că este un domeniu foarte interesant, larg și destul de greu chiar. Ce a însemnat pentru dumneavoastră această experiență, colaborarea cu editura? Eu am avut foarte mult de lucru pentru tehnoredactare, deci am avut desene în combinație cu text și a trebuit să lucrez cu domnul redactor de la editură și sigur că a fost ceva inedit și interesant pentru noi. Deci ilustrația fiind personală, tiparul aproape personal, aici găsesc poate singurul amendament care aș aduce, că aș fi vrut să fie un tipar de cules, un tipar care să aibă amprentă, să facă amprenta cărții, de altfel la anul avem toate datele, vom avea un linotip, avem regale deosebite de literă și sunt sigur că noi, Academia, vom fi de data aceasta un fel de centru de studiu, un centru pilot de studiu, așa cum erau înainte mănăstirile. Sper foarte mult că editurile și celelalte vor tăbărâ și ele pe această muncă a studenților, dar cred foarte mult că una dintre cele mai fructuoase colaborări va rămâne în continuare cu editura Criterion, pentru că cred că are posibilitățile de a împrăștia aceste sămânțe în mai multe suflete. Am ales două tipuri de poezie.
poezia de dragoste și poezia mai patriotică, aș spune, a lui Odi André. Și asta m-a complicat puțin la ilustrație, pentru că deja nu se mai înscriau în aceeași tematică, oarecum. Una este poezia de dragoste, alta este poezia de luptător al lui. Am fost mai familiarizată cu literatura germană într-un fel, eu fiind din Timișoara. Și mi-a plăcut foarte mult volumul pe care l-am ales. E vorba de volumul din Cartea Imaginilor. Am ales 13 poezii. Am încercat să intru cât de cât în atmosfera pe care o creează poeziile lui și rămâne de văzut dacă am reușit sau nu. Într-adevăr, mi-a plăcut să-l ilustrez. A trebuit să merg pe un stil mai fantezist, pentru că eu lucrez mai rigid, așa de obicei, și într-un fel m-am strofocat, așa puțin, să intru în atmosfera lui Itzig Manger de baladă. Orhan Veli Kanık, turc. De ce acest autor? A fost o surpriză pentru mine, dar plăcută. Am avut șansa acum 2 ani să, prin intermediul școlii, să obțin o bursă în Turcia. Am stat o lună de zile la Ankara și mi-au plăcut turci. Și cred că semăn foarte mult cu acest poet. E o experiență, într-adevăr, dar nu vreau să rămân aici, bineînțeles. Vreau să continui colaborarea cu Criterion. De fapt, a fost șansa noastră a clasei. Fundația Criterion va rămâne pentru mine și pentru Academia, secția de grafică, una dintre bazele respective ale colaborării. Sunt sigur că vom colabora deosebit de bine și în continuare. Reîntorcându-mă la studenți, pot să spun că saltul cărților pe care le-am avut cu un an înainte, în anul 5, aceste cărți, în domeniul ilustrației, au câștigat foarte mult, au aprofundat, au înțeles despre ce este vorba, mult mai bine. Sper că cu ocazia acestor cărți își vor descoperi și ei limitele și vor încerca să le depășească. Acesta este în ultima instanță și rolul învățământului, acest proces instructiv-educativ în care în artă nu se sfârșește niciodată. Am ales din tot volumul de poezii doar Florile Răului, 9 poezii, iar a 10-a este o poezie care se adresează nouă tuturor. Este vorba despre epigraf pentru o carte osândită. Și n-a făcut decât să încununeze și să explice într-un fel ceea ce și modul cum se adresează Baudelaire către noi. Încă o dată și insist asupra acestui fenomen care eu pot să-l spun, fenomenul Fundației Criterion, care a îmbrățișat fără rezerve acest lucru. Nu m-am așteptat. Eu am ținut pe undeva să merg cu o editură ca în felul acesta studenții să aibă o opțiune, și nu numai opțiune, să aibă un gir. Girul unei edituri de o mare calitate, adică de o mare prestigiu. Al doilea,
Am ținut foarte mult și am fost chiar încântat cu Fundația Criterion, întrucât este cea a minorităților. Eu cred că toate minoritățile din țara noastră, inclusiv românii, fac parte dintr-o minoritate, minoritatea Europei. Și în cazul de față, dacă vom fi uniți, lucrurile vor fi mult mai bune, vom fi un popor puțin mai mare și vom avea un cuvânt mai mare de spus. Deci, bucuria de a putea ca fiecare popor să aibă reprezentanți în limba celuilalt este, în primul rând, o mai bună cunoaștere. În același timp și studenții câștigă foarte mult. Se rupe această izolare, numai a limbii române. Este, pe mine, un lucru fascinant, de altfel tuturor nu prea pricep cum de ne-a venit acum ideea, ceea ce nici măcar nu găsesc că este o idee, faptul că poezia lui Eminescu a putut fi tradusă în 20 de limbi. Și este fantastic, una dintre poeziile pe care Nichita Stănescu o consideră piatră de temelie. Este vorba de Otă în metru antic. Dintr-o dată această poezie poate fi cunoscută de unul dintre cele 20 de popoare de pe lumea aceasta. La fel, nu se știe, și ar trebui accentuat acest lucru, că unul dintre cei mai traduși poeți în Ungaria este Eminescu. Și are cele mai multe variante ale poeziilor lui. Ce este mai frumos decât să pot traduce un alt artist care a făcut toată avangarda în ultima instanță. E vorba de Urmuz. Noi nu accentuăm, noi nu putem să lămurim pe toată lumea cât de mare este Urmuz și la ce multe variante a dat în literatura europeană. Apoi, ce este mai frumos din nou să vorbim de Adi Endre, în care iar putem să considerăm cât de apropiat este Caspirii și cât de apropiat ne e nouă contemporanelor. Nu mai vorbim de Shakespeare, Baudelaire, Michelangelo, Vasco Popa, ce să spun, pentru mine este o bucurie și sper ca răsunetul acesta aceste mici acțiuni pe care noi am făcut-o se va permanentiza și va sparge răutățile care înconjoară popoarele noastre. Și este un lucru, pe mine, emoționant că a început o editură, cum este și Fundația Criterion, și că au început tinerii, deci studenții, care dintr-o dată, sper, să priceapă că au participat la unul dintre micile bucurii de a ne apropia de bucuria omenească.